România are oameni care au făcut istorie mondială. Uite 10 români din cartea recordurilor. 1. Nadia Comăneci, prima gimnastă din lume cu un 10 perfect. 2. Ghiță Mureșan, cel mai înalt jucător din istoria NBA, 2,31 m. 3. Helmut Ducadam, singurul portar care a apărat 4 penaltiuri la rând într-o finală europeană. 4. Iolanda Balas, 142 de victorii consecutive la săritura în înălțime. 5. Constantina Diță, cea mai în vârstă campioană olimpică la maraton, aur la 38 de ani. 6. Elisabeta Lipă, cea mai decorată canotoare din lume, 5 medalii de aur olimpice. 7. Ana Maria Brânză, cele mai multe titluri mondiale la spada pe echipe. 8. Andreea Răducan, cea mai tânără campioană mondială la gimnastică all-around. 9. Ilie Năstase, primul numărul 1 mondial din istoria tenisului masculin. 10. Gheorghe Hagi, cel mai tânăr marcator al României la un turneu major. Dacă ți-a plăcut, nu uita să te